quindi pulimela. Stai a pensare la cassa? Opriți vă în la mea. Ce avioane, câini, fuck yeah. Mă rog. Am cumva, față de adunată de lucruri, o atitudine mai puțin modernă. Nu-mi prea place să adun lucruri. Am foarte multe lucruri. Nu neapărat că intru în categoria minimalistă, ba din contră, dar pentru cineva care are o bibliotecă, e clar că nu pot să fiu minimalist. Anul ăsta am cumpărat bicicleta asta, deși am motor. Pentru că uneori parcă e mai interesant să mergi cu bicicleta. Toată tinerețea mea, toată copilăria mea m-am dat cu bicicli în sus și în jos și nu neapărat că îmi lipsea sau ceva, dar e o chestie bună de luat. Dar, într-adevăr, bicicleta asta este gen entry level. E un hardtail, adică nu are suspensii pe spate, nu are frânele pe ulei, ci pe cablu. Deși, din punctul meu de vedere, a costat cam mult, 19-20 de milioane, e tot o chestie de începători, sau mă rog, pentru începători, pentru cei care nu vor să ducă bicicleta, pardon, pe super terenuri și chestii genul ăsta. Ceea ce, oricum eu nu mă pricep să fac. Adică nu sunt la nivelul ăla. Dar, vreau să înregistrez, am nevoie de niște lucruri. Un set de filtre de la Polar Pro. Costă foarte mult. Din punctul meu de vedere, îți trei filtre, dar îți Polar Pro. Polar Pro face niște chestii destul de bune. Nu știu dacă urmăriți subiectul, dar inclusiv Peter McKinnon a făcut cu Polar Pro niște seturi de filtre variabile sau fixe pentru, cred că variabile, pentru camere, evident. Dar e important să-l ai. Pentru că atunci când te bate soarele în față, nu mai vezi nimic dacă nu ai un filtru de genul ăsta. Și mai are încă un filtru, cred că pentru polarizare. Adică dacă filmezi apă sau chestii de genul ăsta. Deci astea sunt filme pentru GoPro. GoPro meu 6 funcționează foarte bine cu astea, dar la fel se potrivesc la 5 și cred că și la 7. Mă rog, astea le găsiți pe net. Eu le-am găsit la Tipec.ro. Ăștia au niște chestii foarte faine și au și reduceri faine. Sunt foarte expeditiv la chestia asta, adică, zicem că astăzi faci, mâine te sună că îți pune comanda, următoarea zi a venit. Deci cum ar trebui lucrurile să se întâmple pe planetă. Spre deosebire de o altă firmă de la care am cumpărat și n-am cum să vi le arăt acum, pentru că ce să vezi, am făcut sâmbătă, acum suntem sâmbătă, am făcut sâmbăta trecută, adică cu o săptămână în urmă, comandă și m-au anunțat ieri, adică vineri, că curierul a preluat comanda și o să-mi o aducă în una-două zile lucrătoare, adică luni sau marți. Nu știu dacă ați lucrat cu Vexio, n-ați lucrat cu Vexio, dar pe mine Vexio m-a vexat grav și nu recomand. Mi se pare total de-ampulea.
Ce mi-am comandat de la Vexio este un chest mount și niște monturi, tot pentru GoPro. O altă chestie, dat fiind legătura cu bicicleta, e căciula asta. Căciula asta, care are o montură de GoPro și un J-hook, nu știu dacă se recomand sau nu chestia asta, pentru că chiar acum am probat-o, să mișcă. Între capul meu și chestia asta este un spațiu, deci asta întotdeauna va face așa. Ultima chestie deșteaptă, și încă nu știu de fapt dacă e deșteaptă sau nu, este că mi-am luat un Osmo Pocket. Nu este varianta 2, este varianta 1. Ar trebui să fie câteva update-uri. Din câte am văzut review-uri, este o cameră relativ ok. Ceea ce pe mine mă interesează este să fie ușoară. Ea pare foarte ușoară, motiv pentru care stabilizarea, dat fiind faptul că are gimbal, nu e chiar așa de bună. Dar cine știe. Ideea este în felul următor. Aș vrea chestia asta să o pun pe bicicli. Adică să o pun pe ghidon aici undeva. Și pentru că modelul ăsta, primul pe care l-au făcut ei, nu vine cu nicio montură, cu nicio gaură de șurub, cu nicio prindere, cu absolut nimic. S-au făcut, bineînțeles, tot felul de monturi și asta este una dintre ele. Montura asta este o montură care se prinde în jurul ei și intră în găurile de la chestia asta, de la montura de GoPro. Am cumpărat monturile alea, dar împreună cu o prindere pentru ghidonul de bicicletă. Adică montură de prindere pe ghidon plus diverse cleme de alea. Și asta vreau să pun aici. Probabil ajută, dat fiind faptul că are un pic de gimbal, cât o să fie de shaky footage, asta încă nu-mi dau seama, probabil o să văd în continuare după ce le deschid și mă apuc să le folosesc. Nu vreau să zic că o să mă dau, dacă e vară, foarte mult cu bicicli, pentru că e greu. Probabil că o să mă dau cu motorul. Bicicli e un fel de chestie pentru mers pe aici, pentru umblat din stânga în dreapta. Unul la mână, nu știu dacă o să o țin multă vreme, pentru că are cadru de 18, iar asta pentru mine e cam mic. Și probabil că o să o las la Aurora, iar eu o să-mi iau alta. Însă n-o să vreau să depășesc bugetul ăsta, adică o să vreau să fie tot hardtail, o să vreau să fie cam tot cu ăsta, are 3x7, 21 de viteze, nu-ți trebuie mai mult sau mie nu-mi trebuie mai mult. Ce mi-am luat în plus față de ce avea a fost scaunul ăsta mai plushy, îl am și pe ălalalt. Toată lumea zice că nu-i bine cu ăsta pentru că mi-e greu să pedalez. Nu neapărat. Prefer să fiu un pic mai plușii când mă pun și stau jos. Ghidoanele astea. Mânușile astea. Becuri. Roșu pe spate, alb pe față. Toată partea asta, cutia și cu suportul. Suportul ăsta pentru telefon și nu știu ce. Și cam atât, cred. Da, destul. Chestiile astea toate împreună au fost vreo 4. Bicicla simplă au fost vreo 15, 14 și ceva. Thank you.
Asta dreapta, hai tu numai aici. One by one.